Dragi privitori, bine v-am regăsit! Astăzi suntem la cea de-a 96-a ediție a rubricii Ochiul Inteligent. Suntem aici în Chișinău și vom vorbi despre evenimentele de ultima oră care s-au întâmplat în Republica Moldova și mai cu seamă la nivel internațional. Un subiect care a circulat foarte intens pe rețelele de socializare a fost cel legat de o cifră impunătoare, 160.000 de cetățeni ai Republicii Moldova, care dețin și cetățenia Republicii României și probabil că și-au dorit și cartea de identitate românească, deoarece această carte de identitate permite cetățenilor Republicii Moldova cu cetățenie română să aibă și indemnizații pentru copiii din familiile lor, să lucreze peste hotare nestingerit în spațiul occidental, iar în conformitate cu noile modificări la legislația românească, mai cu seamă regimul de ședere, acești 160.000 de cetățeni români originari din Republica Moldova s-au dovedit a avea cărți de identitate românești cu un domiciliu fals, fie fals completamente, fie un domiciliu ireal, deoarece au fost constatate adrese prin zona Vasluiului, Iașilui, unde zeci de mii de cetățeni ai Republicii Moldova își aveau și ei domiciliul. Și pentru nimeni nu este secret, dragi privitori, că nu statul român se face vinovat de ceea ce s-a întâmplat, ci, în primul rând, cetățenii Republicii Moldova care și-au dorit cu orice preț carte de identitate românească și care au mers conștient la această tranzacționalitate cu firmele ce activează la marginea legalității aici în Republica Moldova. Nu este un secret pentru nimeni că foarte mulți cetățeni ai Republicii Moldova și-au redobândit cetățenia cu ajutorul unor avocați, iar acești avocați, desigur că au fost cumva adunați toți sub umbrela unor firme. Aceste firme activează de foarte mult timp aici în Republica Moldova, iar persoanele care le gestionează, practic, au devenit multimilionari și desigur că avem toată libertatea de a presupune că aceste firme activează la limita legalității. Au existat tot felul de investigații care au scos la iveală faptul că mulți cetățeni din Rusia, din Ucraina, care nu aveau nicio treabă cu trecutul lor românesc, și-au redobândit cetățenia română și aveau, bine mersi, și cărți de identitate românești. Dragi privitori, aceste firme niciodată nu au fost cumva atacate în justiția fie moldovenească, fie cea românească, cu mici excepții, desigur, pentru activitatea pe care o desfășoară. Deoarece ele, la prima vedere, s-ar părea că nu fac nimic grav, ele facilitează procesul de redobândire a cetățeniei prin ajutorul pe care echipurile l-ar oferi cetățenilor Republicii Moldova, conștienți de acest fapt și care sunt gata să plătească bani frumoși, vreau să vă spun, pentru ca cetățenia română să fie redobândită cât mai curând. Pe mine personal, ce m-a deranjat, nu doar în această istorie cu cei 160.000 de cetățeni români lipsiți de cartea de identitate sau somați să-și o reperfecteze, m-a indignat în primul rând poziția civică, în general, a cetățenilor Republicii Moldova care și-au redobândit cetățenia română. La ce mă refer eu? Acești oameni care și-au redobândit cetățenia română și pașaportul românesc, cifra lor se ridică apropo la circa 1 milion, poate chiar 1.200.000, din păcate, odată cu pașaportul românesc, nu-și asumă identitatea românească. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că ei, în mod deschis, spun că au pașaportul românesc și l-au dorit doar pentru ca să-și îmbunătățească propriile lor condiții de viață materială, pentru a lucra peste hotare, pentru a avea un salariu mai bun, dar nici de cum pentru faptul
că se simt români sau că, Doamne ferește, și-ar dori unirea Republicii Moldova cu România. Dosarul, când este prezentat în fața autorităților române, candidatul trebuie să demonstreze și cunoașterea limbii române. Cumva funcționarul român depistează dacă acești candidați cunosc limba română, dar din punctul meu de vedere nu este suficient. Pentru că, atenție, pentru a-și redobândi cetățenia română, toți candidații trebuie să prezinte piese justificative, adică documente în original care dovedesc faptul, demonstrează faptul că străbunicii candidatului, bunicii candidatului sau părinții candidatului în funcție de vârstă s-au născut pe timpul României Regale, pe timpul României Mari, adică între 1918-1940. Acum, logic, dacă avem logică, ar trebui să ne întrebăm: atunci când aduci aceste documente justificative, tu îți dorești cetățenia română și tu prezinți actele de naștere ale străbunilor tăi în România Mare, iar astăzi, în secolul 21, tu îți dorești naționalitatea română, cetățenia română, dar nu prea îți asumi dorința revenirii sub cupola statului român și a teritoriului în care te-ai născut astăzi și care teritoriul, din păcate, astăzi nu face parte din România. Dacă aș avea putere să schimb legea cetățeniei, desigur că astăzi, în conformitate cu toată legislația internațională, dreptul internațional, tot ceea ce înseamnă România, stat membru UE, ar fi imposibil de modificat în acest sens. Dar eu mi-aș dori foarte mult că odată cu acel mini-examen sau mini-test de cunoaștere a limbii române, candidatul să scrie și o declarație pe propria răspundere, cu semnătură, cu dată, cu tot, prin care solicitantul ar spune clar că el pledează pentru unirea Republicii Moldova cu România, pentru că fără o asumare, fie chiar și forțată de circumstanțe, eu cred că acești oameni niciodată nu vor înțelege că cetățenia română, pașaportul românesc, nu este doar un permis material prin care ei au acces la civilizație, la o viață materială mai bună, la o posibilitate de a lucra și de a câștiga mai bine, la o posibilitate de a-și educa ai lor copii într-un mediu mai sănătos și într-un mediu care le-ar asigura și o profesie bună și posibilitatea de a se realiza. Acestea sunt reflexiile mele. Un alt fapt care m-a indignat foarte, foarte mult pe rețelele de socializare în aceste zile este atitudinea cetățenilor, sau nu știu, nu vreau să le spun influenceri, atitudinea unor jurnaliști, personaje cu pretenții de influenceri pe rețelele de socializare care au văzut în acest incident o discriminare a cetățenilor Republicii Moldova, a bieților basarabeni, care și așa au pătimit. Păi acei basarabeni români care au pătimit, acei basarabeni români știu foarte bine cine este rusul și de ce trebuie să ne unim cu România. Dar ăștia care pur și simplu și-au perfectat pașapoarte și au făcut cărți de identitate românești ca să profite de ele, n-au făcut decât să tranzacționeze propriul lor suflet. Deci, naționalitatea, cetățenia română este în primul rând un act suprem de asumare a identității românești. Pentru că foarte mulți din acești oameni care au făcut rost de pașapoarte românești, care și-au redobândit cetățenia română, nu respectă România, blamează România și cu atât mai mult nu-și doresc unirea Republicii Moldova cu România. Am făcut mai multe campanii electorale pe teritoriul Republicii Moldova pentru că am avut activitate politică în trecut și cu text deschis îi întrebam pe potențialii alegători de ce nu votează
în favoarea partidelor unioniste sau Partidul Unionist pe care îl reprezentam. Și întrebam, dacă aveți pașaport românesc, de ce nu votați? Că da, am pașaport românesc, da, copiii îmi sunt în România, dar nu vreau unirea cu România, vreau să fim aparte. Și atunci, dragi privitori, apare o întrebare, retorică desigur, dacă prin absurditate am presupune că mâine, de exemplu, Republica Moldova adoptă o legislație prin care se interzice dubla cetățenie. Atenție, se interzice dubla cetățenie. Întrebarea mea este următoarea. Ce vor alege cetățenii Republicii Moldova? Cetățenia ales pașaportul moldovenesc sau cetățenia pașaportul românesc? Eu cred că răspunsul este foarte clar. Având tancurile rusești în preajmă, dronele și rachetele lor deasupra capului nostru, desigur că cetățenii Republicii Moldova cu dublă cetățenie cu cea românească vor alege pașaportul românesc, pentru că pașaportul românesc, cetățenia română, este calea spre libertate, este calea spre emancipare, este calea spre securitate și se vor dezice ușor de cetățenia Republicii Moldova, chiar dacă străduințele actualei guvernări, partidul de guvernare a președintei Maia Sandu și toți cei care sunt în preajma ei, străduințele de a repune Republica Moldova în atenția întregii lumi, ele nu vor da nimic. Și vorbind pe acest subiect, desigur că revenim, involuntar revenim la afirmațiile președintei Maia Sandu cu privire la votul său într-un eventual referendum pentru unire și că ea ar vota pentru unirea Republicii Moldova cu România. Repet, a câta oară este un lucru foarte bun că ea ar vota pentru și e un lucru foarte bun că ea a aruncat în spațiul public internațional, regional, această chestiune și a fost salutată de foarte mulți jurnaliști, influenceri din Ucraina. Au fost oripilați doar cei din Rusia și propagandiștii ruși. Din păcate n-a fost decât o fumigenă pentru că nu a avut o continuitate și nu a avut mai cu seamă o continuitate politică, o continuitate legală, legislativă și așa mai departe, pentru că nimeni astăzi nu mai pune problema organizării acestui referendum sau cum ar trebui să facem ca să pregătim acest referendum, ce ar trebui să facem, că ar trebui să pornim o campanie de promovare a unirii Republicii Moldova cu România, așa cum mi-aș fi dorit eu, desigur, și foarte mulți unioniști, pentru că unioniștii au fost înaripați de această zicere a Maiei Sandu. Revenind la discursurile politice, desigur că discursul de ultimă oră, unul din cele mai discutate, este și cel de la Strasburg, în cadrul plenului adunării parlamentare a Consiliului Europei, și acest discurs al Maiei Sandu, a fost invitată, a fost unul de rutină, aș spune eu, pentru că am ascultat cu atenție discursul, ea a folosit din nou niște cifre care au mai figurat într-un discurs al său în fața Parlamentului European. A vorbit despre războiul fierbinte din Ucraina și războiul hibrid al Rusiei împotriva Republicii Moldova. Ce nu mi-a plăcut mie personal în acest discurs, cumva președinta Maia Sandu din nou a lăsat să se strecoare această opinie prepotentă, aș spune eu, precum că Republica Moldova are deja o experiență foarte bună în combaterea războiului hibrid și că a fost un discurs cumva moralizator, că Uniunea Europeană ar trebui să fie mai fermă, să ia decizii. După care a urmat o sesiune de întrebări-răspunsuri. Din acele întrebări, desigur că e foarte interesant că din cele peste 10 întrebări care au fost adresate, pentru că timpul rezervat la APC este foarte scurt, o oră, care cuprinde și discursul și sesiunea de întrebări-răspunsuri, 2 au vizat afirmația președintei referitoare la votul pentru unirea Republicii Moldova cu România. A venit o întrebare de la un deputat, doamnă deputată din Spania, membra grupului politic Stânga Europeană Unită, asta ca să vă imaginați, ăștia sunt toți comuniștii, extremiștii de stânga, iar alta a venit de la un deputat francez, membru în grupul ALDE.
Maia Sandu a evitat să răspundă direct la întrebare. A răspuns la întrebarea despre unire prin aceea că Republica Moldova este ancorată pe parcursul său european și va face reforme și așa mai departe, cu utilizarea cuvântului reziliență și reformă la pătrat, la cub, înmiit, înzecit și așa mai departe. Deci într-o terminologie birocratică pe care noi cu toții o cunoaștem. Prin urmare, subiectul unirii a fost cumva deja aruncat într-un colț. Nu mai e nevoie acum să vorbim de unire, vorbim despre integrarea europeană. Care integrare europeană a fost promisă Ucrainei, da, țineți minte, s-a vehiculat într-un anumit moment data de 1 ianuarie 2027, data la care Ucraina ar fi urmat să fie admisă în UE și zilele acestea cancelarul Germaniei Friedrich Merz a spus că această dată este absolut ireală pentru Ucraina. Ucraina nu poate fi primită în Uniunea Europeană la 1 ianuarie 2027 pentru că există criteriile de la Copenhaga și aceste criterii trebuie respectate, punct. Fără virgulă, pentru că Republica Moldova merge la pachet cu Ucraina și în condițiile în care negocierile nici nu au început, atenție, negocierile nu au început, suntem în anul 2026, cererea de aderare a fost depusă în 2022, odată cu începerea războiului, vara, în 2023 nu știu de ce s-a sperat că se va da start negocierilor, nici pe departe, a trecut și 23, a trecut 24, a trecut și 25, negocierile nu au început, iar 1 ianuarie este peste 2027 este peste 2 ani. Evident că până la acea dată nici Ucraina, nici Republica Moldova nu vor putea să devină membre ale Uniunii Europene. Cumva am simțit în discursul Maiei Sandu la APC această impacientare a dumneaei referitoare la aderarea la UE. Sigur că în mod corect dânsa a pus accent pe pericolul rusesc, doar că aderarea la UE și pericolul rusesc nu se află într-o legătură logică, pentru că Uniunea Europeană nu este gata să prezinte sau să ofere o versiune accelerată de aderare a Ucrainei și a Republicii Moldova la Uniunea Europeană. Lucrul ăsta l-a spus și ministrul de externe al Danemarcei zilele acestea. Cumva subiectul este închis, iar noi aici în Republica Moldova am rămas cu ochii în soare. Negocierile nu au început pentru aderarea Republicii Moldova la UE. Ministrii și restul membrii ai guvernului cumva încearcă să marșeze pe ideea că totul este bine, că noi avansăm, dar de fapt nu avansăm nici deloc, pentru că Parlamentul n-am văzut să înceapă adoptarea la pachet a legilor care țin de acquis-ul comunitar. Sunt zeci de mii de pagini de legi, atenție, zeci de mii de pagini de legi care trebuie adoptate, racordate și așa mai departe. Lucrul ăsta noi nu l-am văzut pentru că nu a fost anunțat de nimeni. Iar la APCE, delegația Republicii Moldova a fost reprezentată de 3 deputați PAS, Renato Usate de la partidul nostru și Dodon de la Partidul Socialiștilor. Nu am văzut pe nimeni din partea Partidului Democrație Acasă, deci au lăsat în afara jocului la adunarea parlamentară a Consiliului Europei. De ce vorbesc în detalii despre acest for european? La moment este cel mai important for internațional la microfonul căruia Republica Moldova are acces. Eu personal am făcut parte timp de 6 ani în calitate de membru al adunării parlamentare a Consiliului Europei. Vreau să vă spun că am și medalia și statutul de membru onorific pe viață al adunării parlamentare a Consiliului Europei. Probabil că sunt unicul fost politician activ care are și o carte editată cu toate discursurile mele pe care le-am ținut la adunarea parlamentară a Consiliului Europei. Mi-a plăcut foarte mult această activitate pentru că sunt vorbitoare de limbi străine și era foarte interesant să comunici cu
aleșii din țările membre ale adunării parlamentare a Consiliului Europei, delegații naționale, și un lucru a devenit foarte clar încă în acea perioadă: în momentul în care vorbești limba țării a cărei susținere ți-o dorești, lucrul ăsta contează foarte mult și lasă o amprentă extraordinară asupra relațiilor internaționale bilaterale. Și vorbind la acest subiect, apropo, oricât de mult ar fi demonstrat Macron, de exemplu, președintele Macron, că susține Republica Moldova, din păcate, de la 8 februarie, din 8 februarie 2026, intră în vigoare interdicția aplicată de Franța pentru un șir de produse importate din Republica Moldova, pentru că ele conțin niște elemente chimice interzise pe teritoriul Uniunii Europene. Se vorba și de mere, prune, mai cu seamă fructe, și sigur că vă dați seama că oricât de mult ar flutura Franța și președintele Macron dragostea și susținere pentru Republica Moldova, lucrul ăsta nu contează atunci când se vorba de standarde europene, norme europene. Deci legea trebuie să fie respectată și în Europa nimeni nu a anulat dreptul internațional. Dreptul internațional l-a anulat Putin și Trump spune că nu-i prea-i pasă de dreptul internațional, iar în Uniunea Europeană nimeni nu a anulat tratatele și acordurile care sunt și rămân în vigoare. Par contră, România, apropo de relațiile franco-române, România, prin gura lui Nicușor Dan, a adus în prim plan parteneriatul bilateral Franța-România, România-Franța. Și asta este foarte bine. Nicușor Dan este absolvent al Școlii Normale din Paris, este absolvent al Sorbonei, a susținut teza de doctorat în matematică la Sorbona, este vorbitor de limbă franceză și desigur că era de așteptat ca acest parteneriat să devină și mai activ, și mai frumos, și mai prolific, pentru că la moment solidaritatea europeană este cea care contează în conjunctura ce s-a format din cauza sau grație comportamentului administrației Trump 2 de la Casa Albă și desigur că din cauza războiului de agresiune a Rusiei împotriva Ucrainei. Revenim pe acest făgaș regional și internațional, războiul din Ucraina. Știți foarte bine că în Ucraina a trecut printr-o criză umanitară severă și se așteaptă din nou geruri de -30 la Kiev. Rusia a bombardat în mod expres țintele energetice, instituțiile energetice din Ucraina pentru a lăsa țara în frig, fără lumină, fără căldură, a rămas și fără apă. Oameni în vârstă au înghețat pentru că locuiau la etajele superioare ale cartierelor rezidențiale și deoarece ascensoarele nu funcționau, acești oameni au fost, din păcate, și au găsit moartea. Printre ei și o supraviețuitoare a Holocaustului. Zilele acestea a fost comemorat Holocaustul, victimele Holocaustului, și vorbind despre asta, o cetățeană a Kievului de peste 90 de ani și-a găsit moartea în apartamentul său, a înghețat de frig, dar ea a fost supraviețuitoare a Holocaustului, a supraviețuit ororilor din Auschwitz, lagărului de concentrare din Auschwitz. Iată, asta face Rusia fascistă a lui Putin, Kremlinul fascist. Toate negocierile de pace care s-au discutat, proiect de plan de pace și așa mai departe, deocamdată nu au dus la încetarea focului. Vorbesc toți cunoscătorii și experții despre situația reală și spun că aceste negocieri s-au proptit în problema teritorială, a rămas o singură problemă nesoluționată, este vorba de Donbass, pentru că rușii insistă ca ucrainenii să elibereze Donbassul. Ucrainenii nu pot să facă acest lucru pentru că nu le permite Constituția, chiar dacă s-ar vota un referendum, chiar dacă Parlamentul Rada de la Kiev ar vota cedarea Donbassului, lucrul ăsta nu este posibil pentru că ulterior politicienii responsabili de o astfel de decizie ar fi trași la răspundere.
Deci nu este soluționată problema teritorială și ea rămâne a fi cumva piedica principală în încetarea focului de-a lungul liniei frontului. Ce face Trump între timp? El a renunțat la intervenția militară în Groenlanda. A fost o poziție pe care Trump și-a asumat-o probabil din cauza presiunilor care vin din partea Partidului Republican, pentru că în 2026, în toamnă, vor avea loc alegerile de jumătate de parcurs pentru Senat și Camera Deputaților în Statele Unite ale Americii și ratingul lui Trump scade vertiginos din cauza comportamentului autorităților care răspund pentru migrația ilegală. 2 persoane au fost omorâte de ofițerii aceste instituții ICE în Minneapolis. Deci, pe fundalul acestor neînțelegeri, Trump scade vertiginos în rating, dar asta nu l-a împiedicat, chiar dacă americanii, conform datelor sociologice, susțin Ucraina și dezavoiază susținerea lui Putin, asta nu l-a împiedicat pe Trump să afișeze portretul lui Putin la Casa Albă, deci momente de la întâlnirea cu Putin la Anchorage în Alaska și cei care au văzut acest gest, inclusiv eu, noi ne dăm foarte bine seama că e greu să-ți imaginezi că Trump, într-o bună zi, se va dezice de această pasiune bolnăvicioasă pe care o are el pentru Putin. Zilele acestea, ieri și alaltăieri, infrastructura energetică a Ucrainei nu a fost lovită de ruși. Trump s-a lăudat că el ar fi fost cel care l-a rugat pe Putin să nu țintească și să nu lovească infrastructura energetică din Ucraina. Zelensky nu crede că rușii se vor ține de cuvânt. Este anunțată o a doua rundă de negocieri, întâlniri la Abu Dhabi între ruși și ucraineni. Partea americană a refuzat să meargă acolo. Între timp, Putin, sau cel care îl joacă pe Putin, soția lui, a zis că îl așteaptă pe Zelensky la Moscova. Zelensky a spus că ar fi bine ca Putin să vină la Kiev, nu el să meargă la Moscova. Vă dați bine seama că o întâlnire Putin sau pseudo-Putin, Zelensky, este exclusă să aibă loc, pentru că la o astfel de întâlnire cu siguranță că Zelensky pur și simplu l-ar anihila pe Putin, la câtă ură a strâns președintele Ucrainei pentru genocidul pe care administrația fascistă de la Kremlin, în frunte cu Putin sau în frunte cu soția lui, care îl reprezintă, care îl joacă, au făcut timp de 4 ani pe teritoriul Ucrainei. Unele surse propagandiste rusești enunță o dată foarte interesantă. Îi spun că încetarea focului ar putea să fie încheiată până la 24 februarie, data la care se împlinesc 4 ani de la începerea războiului de agresiune a Rusiei împotriva Ucrainei. Eu sunt sceptică în privința acestei date. Un lucru este cert, economia Rusiei este pe brânci, pentru că petrolul este vândut la prețuri foarte mici către India, către chinezi, flota Tenebra a Rusiei este persecutată, Uniunea Europeană pregătește cel de-al 20-lea pachet de sancțiuni împotriva Rusiei și mai cu seamă o prevedere de ultimă oră că toate corăbile, toate navele rusești care țin de flota sa Tenebră vor avea interdicție de circulație sau de navigare în apele țărilor membre ale Uniunii Europene, inclusiv Marea Britanie. Știți foarte bine că pe acolo merg aceste nave și mai încearcă să tranzacționeze, să vândă petrolul rusesc. Acestea sunt reflexiile mele referitoare la tot ceea ce se întâmplă în Republica Moldova, în zonă.
suntem cu toții cumva prinși în această stare de stand-by, cu un război care nu se termină, cu o impredictibilitate aici pe teritoriul Republicii Moldova, cu necesitatea de a ne hrăni, de a ne întreține familiile și în același timp o stare de anxietate care este legată de impredictibilitatea zilei de mâine. Noi totuși trebuie să înțelegem oricare ar fi preocupările noastre zilnice, cotidiene. Noi ne-am simțit mult mai bine și mult mai siguri și am fi mult mai optimiști dacă acest teritoriu între Prut și Nistru ar fi parte integratoare a României și nu vreau să ascult contra argumentele care zic, dar voi nu știți cum să ne unim, dar ce facem cu găgăuzii, ce facem cu rușii? Nu facem nimic, ne vom uni cu tot cu ei, ne vom restructura teritoriul, vom adopta peste noapte legislația românească, cea care este și legislație europeană. Păcat că această decizie nu se ia din timp și nu se pregătește așa cum trebuie să fie pregătită, cu implicarea mass media, cu implicarea politicienilor care să-și asume deschis necesitatea unirii Republicii Moldova cu România. Ea este lăsată să trăneze și, din păcate, unirea este folosită pe post de fumigene. Inclusiv Maia Sandu a făcut acest lucru, a folosit unirea Republicii Moldova cu România ca un instrument de presiune asupra Uniunii Europene. Eu nu cred că asta va da rezultat, asta dimpotrivă va irita probabil că oficialii europeni, pentru că ori ești politician serios și îți asumi un deziderat politic precum este unirea, ori nu te ocupi cu șantajul, că nu poți forța Uniunea Europeană să te primească pe tine Republica Moldova dacă tu nu ești în stare nici legislația europeană să o adopți într-un regim mai rapid. Nu ești în stare să faci reforme pentru armonizarea instituțională și legislativă a Republicii Moldova cu ceea ce se cere în conformitate cu cele 4 criterii de la Copenhaga și în conformitate cu tratatele de constituire a Uniunii Europene. Deci unirea și numai unirea, dragi privitori, ne poate salva din această cacealma în care ne-am pomenit cu toții atunci când dreptul internațional pe unele meridiane funcționează, pe altele meridiane nu mai funcționează. Un lucru din punctul meu de vedere este cert, această perioadă se va termina și nu este atât de, dacă trecem de eventualitatea unui război nuclear, desigur, pentru că Trump nu este veșnic la Casa Albă, pentru că regimul fascist de la Kremlin nu este veșnic, cu siguranță această perioadă de refractare, dacă doriți, o perioadă de perturbări, de vârtejuri se va termina, pentru că nu poate dura la nesfârșit nebunia omenirii de a alege în funcție de conducere oameni inadecvați. Asta ni se întâmplă de fapt, oamenii inadecvați, oamenii nebuni, oameni instabili psihic au ajuns să conducă cu marile democrații, cu vechile democrații și totuși în acest haos, eu cred că dumneavoastră ați observat deja, Uniunea Europeană pare să fie structura geopolitică, politico-economică, cea mai adecvată, care ia decizii cu întârziere, dar cumva care se înscriu într-o logică a umanității și a umanismului.